Salut! Uite, am văzut campania voastră cu CERN și cu oamenii de știință români și am zis să descriu și eu experiența ce am avut de curând vizitând CERN. Nu știu câtă lume a fost, câți români au fost până la CERN să-l vadă. Ideea e că eu am făcut, o să vă arăt eventual ulterior, pun link-urile la două filmulețe care le-am făcut, unul în sfera de la CERN și celălalt e făcut videoul chiar în cel mai, cred că era primul, da, primul accelerator de particule care l-a făcut ei la CERN. Era după anii 50, după ce s-a terminat al doilea război mondial, când au început construcția primului accelerator. Ideea e, da, eu am ajuns acolo, în Elveția a fost o călătorie care nu mă așteptam, dar cred că a fost cam printre primele, sau primul lucru care îl știam, să fie aproape de Geneva. Geneva, pardon. Ca și punct de interes pentru mine și am avut ocazia să trec pe acolo. Sincer, nu mă așteptam să trec, dar uite că s-a arătat și a fost o experiență foarte faină. Ideea e, sunt două videoclipuri care le-am făcut. Primul la mână e chiar în vlog, cum am zis. În timp ce am intrat acolo, eram destul de grăbit. Așteptam să văd dacă găsesc un loc pentru mine și pentru sora mea să mergem la un tur complet la CERN. Din păcate am prins mai un loc. Și am fost și egoist și am mers singur. Adică am mers eu, pardon. Da, am făcut câteva videoclipuri, probabil iar nu era așa de curajoasă să-și scoată aparatul foto și să filmeze sau să înceapă să pună întrebări stânga și în dreapta. Cele mai multe dintre ele foarte, foarte probabil tâmpițele. Da. Ce am văzut acolo, în primul rând am văzut teagul României. Ce a fost o experiență frumoasă, nu mă așteptam să văd. Știam de ce, toți ne uităm la Discovery, toți ne uităm la Animal Planet, deși are relevanță mai mică Animal Planet, ne uităm la National Geographic. Și da, auzi de, auzi în primul rând ce a fost și în ziare de bosonul Higgs. Ei, am mers acolo, da, după ce am văzut globul, în care este un video făcut în franceză, am făcut înregistrarea, am pus și câteva poze la început de ea. Cred că se fac acolo diferite expoziții pentru vizitatori. Ei, cum ziceam, așteptam acolo un loc să văd dacă prind la... să merg să văd factorul complet. Uite, am prins chiar ultimul loc. Cineva s-a retras sau cineva n-a ajuns. Na, nu știu, norocul nostru, norocul meu, în primul rând. Nu mă așteptam să prind loc. De obicei, rezervările se fac undeva la două săptămâni înainte, cel puțin, ca să faci o rezervare. Dar uite, am prins loc. Ce vreau și am văzut, am reușit facturul la CERN. Ce a fost acolo interesant sau care au fost pașii ce i-am făcut pe drum? Păi, întâi am avut un PDF, cum avem cam peste tot acum, un PDF ca să înceapă, o prezentare PDF să înceapă prezentarea, like the biggest achievement in recent science, at least physics. Am început cu o prezentare PDF, după aceea am avansat la un video MP3, am avansat la un video care a prezentat efectiv pașii de construcție a CERN-ului, a LHC, Large Hadron Collider, ultimul accelerator de particule care l-au făcut ei acolo. Ideea e, ca și perioadă, chiar numai în Wikipedia să-mi zică, nu m-am uitat să văd, dar Wikipedia vă zice sigur. Ideea e că părțile de componente, ideea interesantă e că părțile componente au venit din toată lumea. Nu a fost nimic, nu a fost tot, să zic, făcut în Elveția.
sau la o distanță de 10 km, să zic, în apropiere, chiar au venit în toată lumea, părțile. Da, din câte știu, au atins și subiectul pauzei atunci când a fost eroarea, a fost o eroare în sistem și a avut o pauză de jumătate de an și chiar când am venit eu de Paști, mersesem acolo, atunci sâmbătă, dacă nu mă înșel, când a fost sâmbătă înainte să ajung eu acolo, a fost ora început activitatea. După pauza de un an, cred că a fost 6 luni, cam ceva de genul, din câte îmi amintesc din presă. Da, după ce au trecut prezentarea panoului principal de comandă de la CERN, care l-au prezentat, s-ar putea să găsiți și pe YouTube o prezentare a panoului și respectiv a tot ce e în CERN. Ideea e că like Battlestar Galactica. Ai un birou mare, undeva la 50 de calculatoare, 50 de oameni, oameni de știință care erau acolo. Ideea e că ei primeau toată informația, mă rog, adunau informația care ieșea din urmarea acțiilor de la LHC și o trimiteau în, să fi fost 21 de centre din lume, cam așa mi-aduc aminte, 21 de centre în jurul lumii erau trimise informația pentru că nu putea fi analizată, mă rog, ca să eficientizeze analiza informației din urma reacțiilor, mă rog, coliziuni care are loc între particule și care o monitorizează ei. Da, ideea ce mai văzusem acolo, cu cât LHC-ul, sau mă rog, acceleratoarele anterioare care l-au avut, o să fie în al doilea video o scurtă istorie, în engleză, finally, o scurtă istorie cu acceleratoarele care le aveau acolo. L-au făcut din anii 50 până acum și cât puterea acceleratorului e mai mare, cu atât particule pot fi, mă rog, și dimensiunea și dimensiunea acceleratorului mai mare, cu atât poate fi particulele pot fi aduse la o masă mai apropiată de, la o viteză E egal mc pătrat, la o viteză mai apropiată de viteza luminii și pot fi munca de cercetare poate fi mai eficientă. Ei, acolo la prezentarea centrului principal de comandă de la LHC am mai prezentat și efectiv cum arată înăuntru părțile componente. Acum cred că se pot găsi și pe Google, Wikipedia. Ideea e că sunt mai multe feluri de camere, mai multe feluri de senzorii care urmăresc diferite tipuri de, de particule care rezultă în urma coliziunii. Și da, încă un lucru, după coliziunea particulelor nu nu se urmăresc toate particulele, ci doar anumite tipuri care sunt în momentul acela importante pentru oamenii de știință. Da, ce ar mai fi după aceea în turul lor? Da, și să zic că sunt undeva la 50 de tipuri de particule care sunt urmărite și acelea, informația din reacția, din coliziune, nu poate fi așa mare cantitate și de informații care trebuie analizată încât e trimisă nu doar la CERN să fie analizată, ci în mai multe părți ale lumii. Ei, după vizita asta am făcut o vizită, mă rog, am mers într-un alt
complex care avea de fapt, da, primul accelerator care l-au construit la CERN, da, prin anii 50-60, unde a fost efectiv prezentat la în cadrul lui și la apropierea lui este o doză de radioactivitate care a mai scăzut în decursul anilor și a putut fi deschis încă mai semnul și încă perioada delimitată, e o perioadă în care poți să participi la tur și să fii aproape de accelerator, nu foarte lungă, nu trebuie să te apropii foarte mult de anumite părți ale încăperii. Da, e riscant. Și efectiv am văzut primul accelerator, nu e nimic mare, nu e nimic cât stric, era cam cât o locomotivă, cam așa ceva, ca și dimensiune, când acum LHC-ul e undeva Large Hadron Collider-ul, cum se numește cel mai mare accelerator de particule care există acum și care e folosită la CERN, e cât un oraș. Se vede, apare la un moment dat în videoclipurile care le-am pus, pista de la aeroport, dacă nu mă înșel, și se vede diferența, cât de mare ar fi. Cel mai mic, uite, s-a desfăcut. Mă rog, rămâne, tot rămâne, tot românii suntem. Da. Am avut ocazia să vorbesc și cu un om de știință. Mă rog, tururile, toate tururile sunt făcute de fie de voluntari la CERN. Ar fi interesant să, pentru oamenii care sunt pasionați de fizică să meargă și să vadă dacă există posibilitatea să aplice ca și ghizi acolo sau de oameni de știință. Ei, în momentul în care eu am fost, era doar oameni de știință care făceau cercetători din cadrul CERN care făceau tururile și un domn, dacă nu mă înșel, era din Albania, cred, Albania sau Croația, de 55 de ani, cam așa, care a fost foarte răbdător cu noi, cu întrebările mai mult sau mai puțin pertinente care le-am avut. Și ne-a răspuns, ne-a dat răspunsuri pentru ele. Ce a fost interesant, la un moment dat, iarăși, vizita ghidată în CERN, au participat la vizita ghidată în CERN și un om de știință din, cred că era din Germania, cred că era din Germania și efectiv la când eram la centru de comandă principal a LHC-ului, ei amândoi s-au luat și mă rog, provocat de omul de știință din cercetătorul din Germania, au început o discuție care chiar dacă suna poate pe locuri păsăresc, încercai să o înțelegi și cercetătorul de la CERN încerca să o facă cât mai accesibilă pentru noi. Oricum, oamenii care erau acolo, chiar și la ghid, am avut oameni chimiști, care o doamnă chimistă din Italia, cu care am discutat puțin, am avut eu cu ce am avut ca și colegi cu care am mai discutat un pic pe variadă. Cursul a fost un participant într-un NGO în Marea Britanie și o doctoriță, dacă nu mă așa. Da, cred că era o doctoriță din partea Scoția, a Marea Britanie. Era un cuplu care am discutat un pic mai mult. Ce-ar mai fi să vă zic, e interesant, da. S-a vorbit de bosonul Higgs, care efectiv dă masă atomului. Păi, chiar l-am întrebat pe omul de știință
mă rog, pe cercetătorul care a făcut ghidul, ne-a dus de-a lungul, mă rog, de prezenta cer, nu? De masa, mă rog, de bozonul Higgs și o chestie interesantă e că deși era cunoscut ca și bozonul Higgs a fi singura, mă rog, particula care dă masă atomului, ideea e că, de fapt, nu doar bozonul Higgs dă masă atomilor, ci ar mai fi și alte particule care pot fi descoperite și care încă nu sunt descoperite, efectiv, pentru că nu au avut puterea și dimensiunea unui LHC mai mare ca să studieze și mai performant, bineînțeles, ca să studieze mai în detaliu. Să studieze un pic mai în detaliu. Uite, mă puteam juca cu asta, ca și stres. Să studiez un pic mai în detaliu la nivelul atomului. Oricum, ce fac e senzațional și oricine ar fi, că e român, că e important din Uniunea Europeană, e important să fie a nostru. E frumos, e frumos să fii în vârful omul al cercetării. Da, și e frumos că suntem pe hartă în asta. E bine. Și dacă ne trimitem, dacă părinții își lasă copiii acasă, măcar să-i lasă pentru așa ceva, ar fi frumos. Da, nu știu, cred că deja am lecția în buffering. Dacă mai e vreo întrebare de vizită, probabil și aproape sigur sunt lucruri care nu le-am zis și care erau foarte, foarte, foarte interesante. Ce să zic, când am ajuns acolo nici nu știam unde poți parca mașina. A fost emoționant, a fost... Era, da, era frumos. Da, ideea e că ce vreau să zic, dacă e vreo întrebare, pot să răspund la ea, n-am. În măsura în care pot. Dar cel mai bine pot răspunde nu vizitatorii, ci pot fi întrebați nu vizitatorii, ci oamenii de știință care lucrează acolo, români, și care au, dacă intrați pe site-ul de la, celor de la CER, sunt contribuții făcute de România în cercetarea atomică care se desfășoară la CERN și nu suntem doar cu laserul de la Măgurele, avem și alte domenii unde ar trebui să fie un suport pentru cercetarea românească și europeană, for that matter. Da, cum ziceam, orice întrebare, dacă vă pot răspunde cu plăcere. Am avut foarte mult buffering, pentru care îmi cer scuze. Am zis să fac totul într-un one take și... da, see what it goes like. Da, mersi de view și... Da, frumos. Da, ceva un pic natural ce se întâmplă, faptul că... natural și normal să promovăm investiția în tehnologie și dezvoltarea, decât să ne plece doctorii și să ne plece toți pe afară. Chiar dacă lucrăm acolo, dar totuși, sunt români și suntem mândri cu ei. Da, mersi!